Chiar dacă pare că astăzi este soare, sunt 0 grade afară și avem o mașină apreciată. S-a vândut în draci, Range Rover Evoque, însă acum a primit un mini facelift și, doamnelor și domnilor, este primul Range Rover care a primit motorizare în 1, 2, 3 pistoane. Ce să mai zicem? În descriere aveți linkul de Telegram cu abonații și multe alte linkuri frumoase. Nu mai lungim, doamnelor și domnilor, noul Range Rover Evoque facelift și de ce nu există brandul Evoque, pardon, de ce nu există brandul Range Rover. Mașini cu Luci Popa începe. Dar înainte de toate, intrați pe linkul din descriere pentru că aveți 20% reducere la Car Vertical dacă vă uitați la mașini cu Luci Popa. Dacă vreți să-ți cumperi o mașină rulată, ideal ar fi să o duci la un service, la un mecanic sau la o reprezentanță. Dar dacă nu poți să faci acest lucru și iei mașina din țările străine, atunci poate te ajută un raport Car Vertical. Așa îți dai seama dacă mașina a fost furată, dacă are kilometri dați înapoi, dacă a fost lovită, inundată de America, dacă e mătrășită la kilometraj sau dacă, nu știu, s-a ascultat manele în ea. Așa că 20% Car Vertical, mulțumim că sponsorizează canalul o dată pe săptămână. V-am pupat! Ia uitați, pe cheie scrie Land Rover, asta pentru că nu există marca Range Rover. Mașina asta se numește Land Rover Range Rover Evoque. Volkswagen Golf, Land Rover e Volkswagen, Range Rover Evoque este Golf, Range Rover Sport este Golf, Range Rover este Golf, Range Rover Velar este Golf. Nu există Vogue, nu există Range Rover Vogue. Range Rover este numele mașinii și Vogue era o echipare care acum nici nu mai există pe ultimul moment. Mi-a luat ultimul Vogue. Să mor tu. Și cine îl face? Da, Vogue era doar o echipare și era o echipare de săraci, că peste el era HSC, era Autobiography și așa mai departe. Deci avem Land fucking Rover, da? Pe siglă scrie Land Rover, site-ul se nu... Ia te mă, ninge! pe jante scrie Land Rover, nu există, da? RangeRover.ro este doar LandRover.ro și atunci vă întrebați ce dracu scrie Range Rover aici? Scrie pentru că Land Rover, da, trebuie să diferențieze gama normală, Discovery Sport, Discovery, Defender și așa mai departe, de sub gama asta Range Rover. Și iată, pac, scrie Range Rover aici, deși nu există marca Range Rover. Da, tata când a cumpărat Jaguar și Land Rover, a cumpărat Jaguar și Land Rover, n-a cumpărat Jaguar, Land Rover și Range Rover. Da, și țineți minte că la un moment dat în viața asta Land Rover era divizia de off-road al lui Rover. Ce vremuri! Rover, care acum se numește Rove în China și fabrică MG-urile astea chinezești electrice. Dar hai să nu mai lungim, continuăm cu mașina noastră de astăzi. Ok, hai să începem cu prețurile. Evoque pleacă de la 40.000 de euro cu TVA inclus pentru motorizarea în 3 pistoane. Despre care o să vorbim un pic mai târziu. Însă, ce avem noi aici este un SI, adică un nivel de echipare intermediar cu ceva opționale. Și interesant este că indiferent de versiunea de echipare, adică poți să-ți iei un Evoque de bază și să pui cam toate dotările care ar fi și pe echipările și pe echipările superioare. Ceea ce e foarte mișto, pentru că poți să ai jante mici cu multe dotări, de exemplu. Noi avem aici un Air Dynamic, adică pachetul vizual Air Dynamic și echiparea SI, adică o echipare intermediară. Prețul acestei mașini este de 65.000 de euro cu TVA inclus. Pentru un SUV compact, super premium, eu zic că e ok. Adică am văzut și X1-uri la prețurile astea și GLA-uri la prețurile astea și Q3-uri la prețuri din astea. Deci nu, prețul este decent pentru o mașină care are 200 de cai putere. Și dacă tot suntem la capitolul prețuri și costuri, Land Rover oferă o garanție de 3 ani și 100.000 de km pentru Evoque, 3 ani pentru vopsea și 6 ani împotriva coroziunii. Deci cam acestea sunt garanțiile pe care ți le oferă Land Rover în România. Hai să începem cu farurile. Pe Evoque ai 3 tipuri de faruri. Ai niște LED-uri simple, niște LED-uri adaptive, exact cum avem aici, și niște Matrix LED-uri, versiunea de top. Costă în funcție de ce vrei să iei. Pe Air Dynamic AC farurile astea vin standard, însă ce nu vine în standard, ia uite-le aici, abia le vezi. Dacă ar fi stinse, farurile de ceață ai spune că nici măcar nu sunt acolo. Costă vreo 300, cam 300 de euro dacă vrei faruri de ceață pe Evoque. În oglindă, evident, avem tot LED-uri și în spate avem stopurile astea 3D. Se vede că aici sunt stopuri, dar dacă vrei să semnalizezi, ai niște semnalizări dinamice. Ei bine,
Pe versiunea de bază, semnalizările dinamice costă undeva la 77 de euro, însă pe Air Dynamic SE acestea vin în standard. Ceața e tot cu LED și marșarierul tot cu LED aici. Cam așa la capitolul lumini. Noul Evoque, chiar dacă seamănă cu vechiul Evoque, a devenit un pic mai rotunjit, un pic mai frumușel. Grila e și ea mai mică, așa cum e trendul în gama Land Rover. Având pachetul Air Dynamic, avem bara asta față ceva mai sportivă cu elementele astea de culoarea arămie. Însă dacă vrei poți să alegi un Black Pack care costă 1000 de euro și ai totul negru pe mașină. Tot ce înseamnă ornament, cheder, tot îl faci grilă, le faci negre. Dar observăm că avem și emblema Air Dynamic aici și ascuns pe undeva se află și radarul față, care e pus foarte în stânga față de alte mașini. Chiar nu prea am văzut să fie pus atât de în lateral. Și acum, hai să vorbim un pic despre garda la sol a mașinii. Garda la sol a mașinii este de 21 de centimetri, însă dacă vrei să te urci pe borduri, și nu neapărat să te urci pe borduri, că m-ați criticat că de ce să te urci pe borduri, nu. Bordurile în București sunt foarte înalte, da? Și e posibil ca dacă vrei să te apropii de o bordură foarte mult, ca să nu stai cu fundul în afară, să atingi cu bara. E bine, la Evoque avem 24 de centimetri aici până la bordură, ceea ce, sincer, mă aștept să fie mai mult. Dar, fiind un SUV mai micuț așa, ei, uite că e o dimensiune medie în clasa asta. 24 de centimetri, da? Adică undeva pe acolo. Și aici avem adâncimea maximă a vadului de apă pe care poate să o traverseze mașina, 60 de centimetri. Asta e în creștere cu 10 centimetri față de generația trecută, ceea ce înseamnă că mașina poate să traverseze niște vaduri ceva mai adânci. Însă, unghiurile mașinii au fost reduse, în sensul că un Air Dynamic din ăsta are un unghi de atac de 20 de grade, de degajare de 30 și un unghi de rampă de 20 de grade. Cifre ceva mai mici decât la generația trecută, dar aparent s-a observat că nu mulți clienți de Evoque își duc mașinile în off-road. Pe Evoque poți să ai jante de la 17 până la 21 de inch. Enorm. Ei bine, pe SE Air Dynamic vin jante de 20. Astea sunt niște jante opționale. Au costat vreo 400-500 de euro în plus și au alt design. Nu sunt albe simple, sunt gri cu un pic de argintit cu un pic de gri. Ce e interesant este că poți să alegi anvelope all season pe mașina asta, ceea ce înseamnă că scapi de orice grijă de a mai schimba anvelopele iarna. Și sunt anvelope Pirelli Scorpion Zero care sunt certificate JLR, Jaguar Land Rover, ceea ce înseamnă că sunt gândite și create special pentru mașina asta și sunt cauciucurile care, sau anvelopele care merită puse pe mașină și după ce se tocesc. Acum, ce e de știut la mașina asta? Dacă îți alegi o versiune de putere foarte slabă, adică dieselul de 160 de cai, 3 pistoane de 160 de cai, benzină, atunci primești frâne față 325 mm, spate 300. Versiunile cu mai puțin de 300 de cai putere au frânele astea, adică 349 de mm pe față și 300 pe spate. Și versiunile P300 și P300E, care e varianta plug-in hybrid cu 3 pistoane, că sunt două cu 3 pistoane acum, primești discuri de 325 de mm pe spate. Da, și pe față avem McPherson și pe spate avem independentă, indiferent de versiune. Și pe mașina asta mai avem și amortizoarele adaptive controlate electronic și dacă schimbi modul de rulare, evident vei simți o schimbare. Însă, deși mașina e confortabilă, eu recomand, dacă puteți, să luați niște jante ceva mai mici pe Evoque. Și credeți-mă, am văzut un Evoque cu jante de 17, n-arată rău deloc. Generația 1 de Evoque, până la facelift, avea un sistem de tracțiune integrală pe bază de Haldex. Însă, pentru facelift și pentru generația 9 și pentru Jaguar E-Pace, au vrut să îmbunătățească tracțiunea și să scadă consumul. Astfel, au apelat la cei de la JKN Driveline și au două tipuri de tracțiune integrală. Primul este Efficient Driveline, pe care îl avem aici, adică pe spate, în loc să avem un diferențial, avem două ambreiaje și mașina poate să transmită cuplu față-spate și să facă torque vectoring prin frânare. Dacă ai o versiune ceva mai potentă, atunci primești Active Driveline, care poate să facă torque vectoring prin acele ambreiaje și să aibă torque vectoring mecanic. Și evident, acel sistem e mai bun în off-road. Noi avem versiunea Efficient, pentru că așa e configurată mașina. Acum, toate mașinile trebuie să aibă partea frontală, da, din plastic. E bine, asta a ajutat mașina 1 să fie ceva mai sigură, are 5 stele la testele siguranței Euro NCAP și e foarte sigură pentru pasageri, este destul de sigură pentru cum arată și pentru pietoni, da? Însă a ajutat-o să aibă un coeficient aerodinamic ceva mai bun, fiind rotunjoară, așa, de 0,33. La acest capitol au contribuit și noile mânere. Ia uite, cu keyless, ta-na-na-na,
Da? Dar și dacă vrei să deschizi vreodată ușa cu cheia normală, o scoți din cheia fizică și o bagi aici. Însă, cei de la Jaguar Land Rover spun că aceste motorașe sunt suficient de puternice, uite, nu se încuie dacă ușa nu e închisă, sunt suficient de puternice cât să spargă orice gheață. Nu sunt la fel de puternice ca cele de la noul Range Rover ăla mare, acolo se spune că poate să spargă orice gheață. Da? Ei bine, la asta poate să spargă aproape orice gheață. Dar acest fapt a ajutat la coeficientul aerodinamic. Și ce am mai ajutat la coeficientul aerodinamic? Acest eleron. Și vedeți antenuța aia de acolo? E antenuță tip rechin și dacă ai oglinda retrovizoare cu cameră de bord, aia e pusă aici. E pusă fix în antenuță. Noi nu avem chestia asta, dar am zis să vă arăt. Dar știți unde v-am arătat camera asta? La Range Rover-ul mare. Așa că intrați la review-ul meu cu Range Rover-ul mare și vedeți acolo camera urcată. Și mă vedeți și pe mine urcat pe o scară, că n-ajungeam că e mașina prea lungă, prea înaltă. V-am arătat cheia de Land Rover, nu de Range Rover. Ia uitați, vum. Dacă vrei să te dai mare că ai farul cu LED, ai butonul ăsta. Din nou, poți să deschizi mașina din cheie și poți să o închizi din cheie și mânerele intră, evident, la locul lor. Și când deschizi, ia uite, avem ditai ușile, deci foarte, foarte groase ușile, tablă groasă, chedere mari. Se și vede aici cam unde ar fi mașina, unde ar fi pragul, față de alte mașini unde ușa acoperă aici foarte puțin din prag, doar ca să nu te murdărești. Aici, efectiv, mașina se îngustează. Deci, dacă vrei să intri în mașină, nu te vei murdări niciodată pe picioare. Bun, hai să vedem ușa. Și avem așa, materiale moi, materiale moi, materiale moi, materiale moi, materiale moi și buzunar capitonat cu cauciuc. Însă nu intră o sticlă de 1,5 litru, dar intră o sticlă de 1 litru, că am încercat. Memoriile la scaun, comenzile pentru geamuri și oglinzi. Poți să încui mașina și din dreapta și aici avem child lock electric și se încuie atât geamurile cât și ușile în același timp. La unele mașini se încuie separat geamurile și ușile. Aici se încuie și geamurile și ușile în același timp. Și dacă vrei să rabatezi oglinzile, apeși pe amândouă butoanele în același timp și ele se rabatează. Însă nu ai opțiunea aia să bagi mașina în marșarier și să coboare una din oglinzi. Dar per total, calitatea materialelor aici și asamblarea sunt top. Ce trebuie să țineți minte este că orice piele deschisă sau orice material deschis este destul de pretențios, așa că trebuie să aveți grijă să nu se murdărească. Versiunile Air-Dynamic au praguri Air-Dynamic. Aici avem scaune din piele. Scaunele sunt foarte confortabile, o să vorbim mai mult la interior despre asta. Electrice, memoriile le-ați văzut aici. Frâna de parcare se află aici. Butonul pentru deschiderea portbagajului se și închide, nu numai că se deschide. Și dacă vreți să schimbați luminositatea la bord, aici e țâmburușul. Interesant. Nu știa multă lume de chestia asta, dar cam atâta ai în spate. Mă rog, la ușa din spate. Și sunt sigur că mașina asta are, pe lângă faptul că are impuls pe toate patru geamurile, sunt convins că are și protecție la geamuri. Ia să vedem. Are. Și geamurile coboară de tot. În spate nu avem praguri cu Air-Dynamic. Materialele sunt la fel de bune precum în față. Bravo, Land Rover. Și evident avem impuls. Geamurile nu coboară de tot, dar coboară aproape de tot. Și acum... Vedeți? Avem geamuri cu protecție și în spate. Se știe că în spate sunt mulți copii. Și acum ia stai să verificăm și unghiul de deschidere, care, sincer să fiu, nu e chiar cel mai mare din industrie. Vedeți? Putea să se apropie mai mult de 90 de grade, dar cred că poți să intri în mașină destul de ușor. Bun, ajungem și în spate și hai să o luăm de sus în jos, that's what she said. Și avem eleronul cu al treilea stop de frână și aici avem ștergătorul, este ascuns. Ștergătorul n-a mai fost pus aici pentru că îți lua din vizibilitate. Este foarte lată luneta, dar nu este foarte înaltă și evident nici ștergătorul nu e foarte mare, deci doar o treime din lunetă este curățată. Dar dacă ai camera spate în oglindă, atunci nu vei avea nicio problemă. Apropo, asta nu înseamnă că renunți la camera asta. Nu. Vei avea două camere de marșadier, plus spălătorul care se află aici. Aici avem inscripția Range Rover, Land Rover aici, Range Rover aici și Evoque aici. Deci mașina se numește Land Rover, Range Rover, Evoque. Simplu ca bună ziua. Nu avem bandă LED aici, dar nu cred că i-ar sta bine. Și încă o dată o bandă neagră aici, încă o dată accesorii și aici avem un pseudodifuzor la versiunile Air Dynamic și guri de evacuare false. Gura de evacuare se află undeva aici, da, în jos. Motivul sau unul din motivele, și m-am prins de chestia asta destul de curând, unul din motivele pentru care
ați văzut, la Mercedes sunt gurile alea de evacuare false așa, foarte subțirele. Și aici observăm că ar fi una destul de micuță. De ce le fac ei false și nu le fac adevărate, dar micuțe? De ce? Pentru că atunci când te duci la ITP, da, la MOT, la CUV, la orice, în Germania, depinde în ce țară te duci, îți spun aia de noxe și trebuie să aibă o anumită grosime, astfel încât țeava aia să încapă pe țeava de eșapament. Și dacă ar face-o atât de mică, n-ar încăpea. Și la Mercedes e la fel. N-au putut să facă gurile alea cum au vrut să le facă reale, pentru că nu ar încăpea furtunul ăla de noxe. Pe cât de mică e mașinuța asta și dacă ți-o iei diesel, spre exemplu, vei avea autonomie foarte mare, pentru că aparent mai nou toate vin cu rezervorul mărit. Ce înseamnă rezervor mărit? 67 de litri cu 65 utilizabili. Deci poți să faci cu un diesel dacă mergi la drum lung peste 1000 de kilometri. Da. Aici avem o versiune pe benzină, 10% concentrație de etanol, capac normal, da? Și scrie petrol aici, nu scrie gas sau gasoline, scrie petrol. Și aici observăm că avem și sistem din acela anti-băgat diesel în mașină. Dar e foarte interesant că au reușit să bage un rezervor atât de mare și la versiunile plug-in hybrid, unde de obicei portbagajul este mai mic, la Evoque nu este mai mic, dar rezervorul este mai mic, dar nu cu mult. Adică dacă avem rezervoare de 35-40 de litri la alte plug-in hybrid-uri, aici avem un rezervor de 56,5 litri pe versiune plug-in hybrid. Deci avem rezervoare mari. Ceea ce în funcție de stilul de condus înseamnă că nu te vei duce la benzinărie foarte des. Pe Evoque poți să ai parbriz termic, parbriz încălzit. Aici scrie echiparea și puterea, SI pe 200, Air Dynamics scrie în bot. Dar ca să încapă aici au pus SI. Acum, ce mai avem aici? Luminile, da, de proximitate, care sunt în oglindă, nu sunt în ușă, în mâner, pentru că mânerul se mișcă și n-am mai vrut să se mai complice să mai bage lumina tot acolo. Mașina poate fi descuiată și printr-o cheie cu NFC, care costă 422 de euro, se numește Activity Key și este de fapt o brățară din cauciuc cu NFC, se o pui aici, se deschide mașina. Și se vede foarte bine aici că avem blind spot, însă există și o opțiune de blind spot pentru static. Atunci când ieși din mașină, în fiecare ușă, atât în față cât și în spate, mai avem încă un design ca ăsta și mașina bipăie și îți spune aici dacă vine o mașină din spate, astfel încât tu să fii în siguranță și să nu deschizi ușa ca prostul. La fel ca la destule mașini moderne, nu poți ridica ștergătoarele decât dacă ele se află în poziția de service. Partea interesantă este că, opțional, poți avea duzele de parbriz, duzele de spălare, încălzite, iar acestea se află aici, imediat sub capotă. Ce-mi place e că pe cheie avem un Land Rover, pare a fi Discovery. Opa! Se deschide din buton. Volumul, indiferent de versiune, benzină, diesel, mild hybrid, plug-in hybrid, ai 472 de litri și pentru prima dată pe Range Rover Evoque avem banchetă rabatabilă în standard 40-20-40, ceea ce nu aveam la generația trecută. Avem o podea plană, avem aici cârlige pentru plase și aici un spațiu de depozitare. Avem o podea falsă, o margine de încărcare de 0 aproape și aici mai aveam cârligul, butonul pentru cârligul de remorcare electric, pe care poți să-l ai cam cu 1200 de euro în plus. Mai avem aici un spațiu de depozitare, însă dacă vrei, pentru 279 de euro puteți avea, doamnelor și domnilor, o roată de rezervă de dimensiuni reduse în culoare portocalie. Să vadă toată lumea, uite-l pe ăla cu roata lui de rezervă portocalie. Interesant, la Jaguar și la Land Rover roțile de rezervă sunt portocalii. Și încă o chestie, mocheta aici în portbagaj este de o calitate foarte, foarte bună. Mai rar am văzut așa mochetuță, da? Bun. Și acum, ia, ar trebui să avem triunghiul aici, dar nu este, e undeva sub podeaua falsă și dacă vrem să închidem, ori tragem de aici la versiunile fără portbagaj sau haion electric și și mașina te și atenționează. Bip, bip, bă, e un copil, e un prost sub... uite o chestie. Deci, odată apeși, se închide. A doua oară, apeși și se închide. Nu se deschide de la acest buton. De obicei îți arată o săgeată. La aceste haioane, nici nu știu cum se zice, unde dacă apeși pe buton se duc odată în sus, odată în jos, ai o săgeată. Una în sus, una în jos. La unele ai săgeată doar în jos și spune că dacă apeși se duce doar în jos. Ei bine, la asta se duce doar în jos, dar nu ai nici săgeată să-ți spună că se duce doar în jos. Afli tu pe pielea ta. Hai să vă arăt o chestie mișto. Deci, bancheta era rabatabilă
40-20-40, dar e rabatabilă și 60-40. Fiți atenți aici. Dacă rabateți bancheta, pac, după aia se ridică cu totul. O cobori de aici și coboară totul. Însă, țineți minte o chestie, că avem aici un loc pentru centurică. Dacă ai centura pusă aici, trebuie să bagi mâna pe aici ca să rabatezi bancheta. Însă, suportul ăsta e cam micuț așa și e posibil ca uneori bancheta să îți prindă centura dacă nu ești foarte atent. Acum hai să vorbim un pic despre dimensiuni și alte chestii inutile înainte să trecem la interior și la motor și la alte chestii. Bun, deci Evoque este făcut pe o platformă nouă, Premium Transverse Architecture, pe care sunt construite așa, Jaguar E-Pace și, culmea, Land Rover Discovery Sport Facelift, care era construit înainte de facelift pe vechea platformă D8 pe care s-a făcut și vechiul Evoque, și D8-ul era o evoluție a platformei EUCD de pe vremea Ford, pe vremea când Land Rover era deținută de Ford. Platforma asta, practic, este o evoluție a unei evoluții a unei platforme de Ford Mondeo care a apărut în 2006. Interesant. Mașina măsoară sub 4,4 m lungime, iar asta a făcut-o foarte populară cu domnișoarele, dar e foarte lată. Ați văzut cât de îngustă e mașina fără uși și e foarte lată cu uși cu tot, adică 1,9 m. Are 1,65 m înălțime, adică e mai înaltă cu 1,2 cm decât mine și are un apartament de 2,68, ceea ce înseamnă că la aceleași dimensiuni exterioare sau similare cu generația trecută, mașina are un apartament mult mai mare, ceea ce a făcut-o să aibă un spațiu interior mai mare în spate. Interesant, nu? Și mai e un detaliu interesant. Hai să luăm Jaguarul E-Pace, care e în principiu aceeași mașină cu Evoque-ul, pentru că platforma este destul de grea, E-Pace-ul cântărește mai mult decât F-Pace-ul. Iar mașina asta cu tracțiune integrală, motor de 200 de cai și mai departe, cântărește 1925 de kg la gol, aproape 2 tone pentru un suvuleț din ăsta compact și nici măcar nu e electric. Da? Deci țineți minte acest lucru. Evoque e greu, ceea ce înseamnă că dacă dai într-un copac, cade copacul, nu cedează mașina. Ei, aproape se vede lumina de curtoazie, dar poate o să o arătăm mai târziu. Motivul pentru care s-a dus lumina este pentru că am filmat ceva cu AutoVantage, o să vedeți pe canalul AutoVantage. Nu mă întorc la AutoVantage, doar a fost o mică colaborare. Înainte să trecem la interior și alte chestii, hai să vă arătăm chestia asta. Da? Deci dacă cineva îți face o farsă și îți închide mașina, îți prinde mâna, Doamne ferește. Ia. Op! Nu, are sistem de siguranță și nu te lasă. Vezi? Nu te doare, nu strânge tare, simte că e ceva acolo și nu-ți va prinde mâna. Și ajungem la motoare. Și scrie pe capac, scrie Ingenium. Apropo, avem amortizoare, avem și antifonare la capotă, admisia e prin capotă, deci grilă cu flapsuri active, apoi trece prin capotă și se duce prin admisie. Pe capacul motorului scrie Ingenium, asta pentru că avem de-a face cu familia de motoare modulară de la Jaguar Land Rover, 500 de cm3 cilindru, ceea ce înseamnă că și-au permis să pună un motor de 3 pistoane pe mașinuța asta, 1.5 în 3 pistoane, mild hybrid cu 160 de cai putere, e versiunea de bază. Și sincer, la cum merge mașina asta cu 4 cilindri și 200 de cai putere, nu sunt atât de convins că e o alegere rea, motorul în 3 pistoane. Dacă are cineva un Evoque cu 3 pistoane, vă rog eu și dați-mi-l să-l conduc. Acum, motorul în sine este modern, adică e din aluminiu, are 2 axe, e distribuție pe lanț, e distribuție variabilă, electrohidraulic pe admisie. Practic, au licențiat sistemul multi-air de la Fiat și l-au implementat aici. Pe evacuare avem valve lift, avem un motor de generație cât se poate de modernă. Acum, pe această versiune și pe majoritatea, de fapt, că nu cred că se mai vinde, cred că doar pe 160 un 3 pistoane se mai vinde non-mild hybrid, dar nici ăla nu cred că se mai vinde pe anumite piețe. Acum, mașina este supraalimentată printr-o turbină twin scroll și avem și un sistem mild hybrid de 48 de volți prin curea. Adică, în loc de alternator, avem un starter generator care funcționează similar cu EQ Boost-ul de la Mercedes. Nu știm exact puterea, nu știm exact mărimea bateriei, știm doar că ajută motorul la accelerație. Sub 17 km/h motorul se oprește și alimentează anumiți consumatori. Transmisia este una ZF cu 9 rapoarte și convertizor de cuplu, însă pe versiunile cu 3 pistoane, care sunt și ele mild hybrid, sau pe plug-in hybrid, avem cutia automată iSyn cu 8 rapoarte. Și avem 200 de cai putere. Poți avea 250, poți avea și 300. Există mai multe variante ale acestui motor, inclusiv plug-in hybrid, tot Ingenium, doar că 1.5 în 3 pistoane și un motoraș electric.
Puterea maximă e la 5500 de rotații pe minut, cuplu maxim 320 Nm, între 1300 și 4500 de rotații pe minut și mașina cântărește aproape 2 tone, dar prinde suta în 8,6 secunde și e limitată, mă rog, nu știu că e limitată, dar are o viteză maximă de 216 km pe oră, ceea ce o face suficient de rapidă. Consumul pe care îl dă Land Rover e undeva la 9 litri la 100 de kilometri, însă vei avea un consum mediu undeva la 11-12 litri la 100 de kilometri. Poți să scoți și 8 în afară dacă mergi liniștit. Eu chiar am scos sub 8 dacă am mers foarte, foarte liniștit pe modul Eco. Ce mai interesant de spus este că transmisia asta cu 9 rapoarte este la fel etajată, chit că alegi o benzină, chit că alegi un dieselar. Adică la 2000 de rotații pe minut vei avea undeva la 145 de km pe oră. Sunt trepte destul de lungi, ceea ce ar trebui să-i permită un consum destul de bun pe autostradă. Acum, să sperăm că avem și noi timp să o testăm pe autostradă, să vă spunem mai târziu cât ia pe autostradă. Am ajuns la interiorul lui Evoque, acolo unde regăsim 33 de kilograme de materiale reciclate. Însă, acum hai să vedem cum sunt materialele cu Nelu Ciocănelu, da? Care este netted. Deci nu vă panicați că nu se întâmplă nimic. Deci, material moale, da? Și mai moale, că avem o spumă îmbrăcată cu piele. Material moale, pe uși le-ați văzut. Aici la torpedou avem un material mai tare și aici din nou materiale ceva mai tare. Dar unde pui mâna de obicei, materialele sunt bune. Scaunele sunt mega confortabile. Avem scaune reglabile pe 10 direcții, încălzite, cu memorie, pe 10 direcții la pasager. Sunt niște scaune opționale. Pielea este și ea opțională și pare să fie o piele destul de bună. Volanul este cel nou, preluat de la Range Rover normal și de la Range Rover Sport, modelele noi. Range Rover Sport urmează pe canal. Padele metalice care sunt opționale. Volanul cu piele perforată pe interior, opțional. Încălzirea, opțională. Este mare, ai cât de cât decupaje și padelele sunt exact aici unde trebuie. Ce trebuie să țineți minte dacă vreți să retați consumul? De aici, de la acest buton, îl resetați. În rest, nu prea am ce să-i reproșez. E un volan ca lumea, e un pic măricel. Ia stai un pic, să vedem dacă putem să îl măsurăm. 37 de centimetri este diametrul mediu în industrie și aici avem 38, deci am avut dreptate. Este ceva mai mare decât un volan tradițional. Spații de depozitare. Buzunarele le-ați văzut, mai avem aici un spațiu de depozitare cu wireless charging. Interesant este că wireless charging este opțional și dacă vrei wireless charging cu amplificare semnal pentru telefon, mai plătești 100 și ceva de euro în plus. N-ai mai fost așa ceva. Apoi, două suporturi de pahare identice. Dacă vrei capac peste acest suport, atunci trebuie să plătești 77 de euro. Și dacă alegi acel capac, atunci vei avea două suporturi de pahare diferite, unul mare și unul mic. Acum ai două identice. Avem o cotieră care se deschide așa și o cotieră care se deschide așa. Deci o cotieră împărțită în două, USB-C, USB-A, încăpătoare, capitonată. Nu prea am ce să-i reproșez. Aici avem un torpedou capitonat, amortizat și iluminat exact așa cum trebuie să fie. Și în rest, pe sus nu mai avem spații de depozitare, avem parasolar cu lumină, ne folosim de ele ca să avem lumină la interior și sincer, chestia asta habar nu am ce este. Dacă poate să mă lămurească cineva, chiar vă rog. Oglinda este cea heliomată automat, pentru că pe versiunea standard vine heliomată manual și poți avea și oglinda cu cameră. În standard pe Evoque vine un sistem audio cu 80 de W și 6 difuzoare. Meridianul costă 875 de euro și vine cu 12 difuzoare, 400 de W. Dar mai avem un sistem de sonorizare InControl Touch Pro, nu știu exact câți W, câte boxe are, care costă 2000 de euro. Dar Meridianul se aude oricum demențial, nu știu dacă merită să mai faci trecerea până la InControl Touch Pro. Poți avea plafon în culoarea caroseriei, plafon negru, asta pe exterior. În interior poți avea plafonul standard, plafon panoramic sau plafon panoramic culisant, adică și cu trapă, da? Am mai văzut în alte review-uri care se plângeau că, aoleu, nu avem plafon panoramic culisant. Avem, dar este opțional, la fel ca și plafonul panoramic standard. Avem în mașina asta mai multe ecrane. În general, cam toate ecranele pe care le vezi în mașina asta sunt opționale. Ăsta e opțional, ăsta e opțional, tablou de bord full digital e opțional, noi nu-l avem, și head-up display e opțional, pe care nu-l avem. Acum, ce avem aici este controllerul pentru climatizare și alte funcții. Deci climatizarea este așa, cu temperatura, dai așa, te duce la scaune, dai să-l închidem, că murim aici de cald. Apoi, scaunele încălzite, volanul încălzit este pe volan, țineți minte acest lucru, dacă aveți volanul încălzit este pe volan, și setările pentru vehicul. Avem auto hold,
Avem tempomatul adaptiv pentru off-road, start-stop-ul. Aici avem meniul care te duce în informațiile despre off-road, modurile de rulare Eco, Comfort, Grass, Gravel, Snow, Mudruts, adică nămol, nisip și auto. Hai să lăsăm pe Eco, parbriz încălzit, aer condiționat, cam tot ce vrei. AC Max, maximum de zaburire, SP Off și Hill Descent Control. Însă, nu știu ce se întâmplă dacă vreodată se strică ecranul ăsta, cum mai folosești lucrurile. În schimb, avem buton fizic pentru sistemul audio. Ce interesant este că dacă vrei să umbli la tabloul de bord, ai comenzi variabile pe volan. Și acum hai să arătăm, să vedem ce putem găsi. Interesant este că până la 150 de km la oră și de la 2500 de rotații pe minut încolo avem ceasuri analog. Restul sunt digital. Poți să ai un tablou de bord full digital dacă vrei, costă în plus, dar nu e asta o problemă. Și apăsăm aici și observăm meniurile. Media, trip, info panel, aici ai toate informațiile principale. Dar trebuie să îți alegi tu cam ce vrei să vezi. Vitezometru, sistemele de asistență, trip, media și așa mai departe. Mie îmi place să fie tripul, apoi trebuie să apeși iar din nou pe butonul central, vehicle, warnings, airbag, media și așa mai departe. E un tablou de bord destul de simplu, cu multe informații, mai ales în partea de sus, acolo unde e apa, combustibilul, kilometri, treapta de viteză, viteza legală și așa mai departe. Deci, în general, e un tablou de bord bun. Evident, cel full digital probabil e și mai bun, l-am văzut pe alte modele Land Rover sau Jaguar, dar nu este un deal breaker. Am văzut multe mașini configurate cu acest sistem și nu mă deranjează absolut deloc. Avem sistemul de infotainment PV Pro, pentru că în standard vine PV și ai PV fără ecran escamotabil, PV Pro fără ecran escamotabil și PV Pro cu ecran escamotabil. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă că poți să reglezi unghiul ecranului în funcție de preferințe, în funcție de înălțime sau de poziție la volan. Mai poți să reglezi home screen-ul, ai setări pentru audio și ai toate setările mașinii dacă vrei să faci asta, inclusiv setările pentru update-ul de soft care este wireless. În rest avem așa, widgeturi care pot fi personalizate, da, informații despre off-road, despre media, despre cum să mergi economic, da, despre stilul de condus, dar poți să le personalizezi. Interesant este că aici ai scurtătură pentru camere, deci poți să intri în alt meniu de camere. Din păcate noi nu avem decât cameră spate, nu avem camera clear sight care îți vede pe sub mașină, camere 360 de grade, le poți avea, la fel cum poți avea și camera din oglindă. Mergem înapoi, și ai aici un meniu cu toate aplicațiile, navigație, accounts, camera am arătat, Apple CarPlay și Android Auto cu fir sau wireless. Merge foarte bine, nu prea am ce să-i reproșez. E aproape full screen, dar e bine că ai și alte meniuri, poate ai nevoie de setări rapide. Apoi ieșim din nou, mergem în aplicații. Ce mai avem aici? Valet mode, dacă dai mașina unui valet. Eco data le-ați văzut în widget. Putem să le arătăm. Driving style, energy, impact, istoric. Multe funcții, da? Deci ai eco tips dacă vrei să te învețe cum să mergi economic și o să vă arăt o chestie foarte mișto la final. Informații despre 4x4 și din nou niște tipsuri dacă vrei așa ceva. Revenim, low traction launch. Asta înseamnă că te învață cum să pleci de pe loc și te ajută să pleci de pe loc dacă este aderența scăzută. Dimensiunile vehiculului, dacă vrei să vezi așa ceva, doar la Land Rover și la Jaguar am mai văzut chestia asta. Asistent vocal, telefon și media. Cam acesta este sistemul de infotainment. Însă vreau să țineți minte un lucru, da? Dacă ții mâna aici și apeși pe ecran, uite, merge. Există un punct unde dacă ții mâna nu mai merge. Văd că acum a mers. Ideea e că dacă ții degetul în spate cumva, nu-ți mai ia comanda. Văd că acum ți-o ia. Deci probabil am greșit eu, dar am mai văzut și la Range Rover și la Range Rover Sport aceeași chestie. Mă rog, acesta este sistemul PV Pro. Este un sistem bun, răspunde mai bine decât sistemul de pe generația pre-facelift și mașina este adusă cumva la zi. Și evident, tot în sistemul de infotainment avem luminile ambientale și de aici selectezi luminositatea și de aici selectezi culorile. Sincer, movul ăla face toți banii, așa că o să-l lăsăm. Și după aia dai OK și îți rămâne așa. Bun, și am ajuns în spate la Range Rover Evoque și bancheta.
destul de confortabilă, te înfunzi un pic în ea, bancheta e un pic verticală, însă față de generația trecută, pentru că am mărit ampatamentul, ia uitați, tananana, da? Avem loc pentru picioare foarte mare și scaunul e pus într-o poziție în care eu nu ajung la nicio pedală, deci mă întind și nu ajung la nicio pedală. A crescut foarte mult spațiul la picioare, a crescut și spațiul la cap, deci ai spațiul la cap, bine, dacă stai așa s-ar putea să nu mai ai, dacă ești peste 1,80 și ceva, dar aici n-ai niciun stres, adică am văzut oameni și de 1,90 în spate la Evoque și nu am avut nicio problemă. În rest, buzunar, suport de pahar, da, v-am arătat cum se rabatează locul central, tunel median avem, e lat, nu foarte înalt, guri de evacuare, nu avem USB-uri, dar avem o priză de 12V aici jos, se vede foarte bine. În rest, stai bine în spate la Evoque, aici s-ar putea să mai ai o mică problemă, că dacă vrei să te uiți pe geam și vrei să stai pe spate, ai montantul ăsta, dar na, trebuie să facă cumva să ai loc în spate. Ce mai e interesant este că avem cârligă aici pentru haine, nu avem centuri de siguranță reglabile pe înălțime și nu avem mânere în spate. Ciudat de ce n-au pus mânere, mai ales că e o mașină și cu ceva valențe off-road și poate că ai fi vrut să te ții de ceva când mergi. Dar uite că n-ai. E interesant, nu știu dacă se vede bancheta, dar chiar te înfunzi în ea. Deci, în mod normal, bancheta dacă era orizontală, era până aici. Dar se vede că te înfunzi în ea. Poți să stai așa mai relaxat dacă vrei. Nu? Deci, ideea e că na, stai destul de bine în Evoque și ai și loc sub scaunul față cu picioarele. Uite cât de mult îmi bag eu picioarele sub scaunul față și scaunul acum e un pic lăsat. Deci, dacă vrei, poți. Hai să o conducem! Dar înainte de asta, hai să vă arătăm luminile de afară, să vedeți ce mișto se văd. Și cam așa se văd luminile, da? Ce LED-uri 3D mișto avem. Și o să rog pe cameramanul meu să se urce în față, la volan, și să dea o semnalizare stânga și o fază lungă. Asta este faza scurtă. Să dea o semnalizare. Să vedem semnalizarea dinamică în spate. Hai să vedem semnalizarea dinamică în față. Dă și faza lungă. Niște flash-uri și semnalizarea dinamică. Iar acum hai să vedem. Fază scurtă. Fază lungă. Și astea sunt farurile intermediare. Farurile Matrix LED cred că sunt și mai bune. Nu știu dacă neapărat la luminositate, dar are funcția aia de Matrix care nu orbește ceilalți participanți la trafic. Ia să vedem luminile de curtoazie. Să vedem ce scrie pe ele. Ia uite, un Evoque. Vai cât de tare. Bun, hai. Suntem pe confort, nu avem mod sport. Hai să încercăm o plecare de pe loc. Ha! 6200. Hai că trage mașina. Ok, nu e cea mai rapidă, nici nu are pretenția să fie, dar trage și trage foarte lean. Adică nu te bruschează, nu crește viteza și atât. Bun, hai să vedem. Poziția la volan, bă, foarte bună. Confortabile, scaunele, poziția, n-ai niciun stres. Îți reglezi absolut tot ce vrei, că ai 12 direcții. E exact ce trebuie. Însă, chiar și cu scaunul destul de ridicat în poziția mea, mașina te obligă, prin prisma volanului mare, să ții mâinile corect pe volan. Adică volanul este ridicat mai mult decât la alte mașini, ceea ce înseamnă că e foarte greu dacă ești o persoană scundă să conduci așa, ca bombardierul. Deci te obligă să ții mâinile corect pe volan. Vizibilitatea bună. N-am avut probleme nici la lunetă, pentru că oglinda îți arată fix ceea ce vezi în lunetă. Deci nu am avut probleme. Oglinzile sunt destul de măricele. Aici, în zona asta unde e boxa Meridian, parcă totuși se mai îngroașă treaba. Dar nu, per total e ok. Și mașina asta este atât de confortabilă încât nu vrei să mergi sportiv cu ea, vrei să te bucuri. Uite, și noi suntem acum pe modul Eco. Deci am pus-o pe Eco ca să vedem cât de bine răspunde la kickdown, dar trebuie să trecem de curba asta. Și la curba asta o să ne dăm seama unul din avantajele mașinii. Direcția de la E-Pace, care e super rapidă. Deci au luat direcția de la E-Pace și mașina asta virează foarte, foarte bine. Acum, dacă îi dăm un kickdown, bam, a schimbat câteva trepte și după aia se duce. Deci nu vei avea probleme cu reprizele odată ce mașina se mișcă. Într-adevăr, mașina schimbă câteva trepte,
te duce dintre a 8-a sau dintre a 9-a, între a 4-a, a 5-a, ca să poată accelera ca lumea. În rest, nu ai niciun stres cu mașina. Mi-a scos pe decibelmetru la 80 la oră pe traseul meu de test cu anvelope all season. Cu asta vine mașina. Mi-a scos 60,7 decibel, care e o valoare foarte bună pentru o mașină din această clasă și o valoare mult mai bună decât a scos vechiul Evoque pe care l-am testat eu întâmplător odată. Deci, la capitolul ăsta, mașina s-a îmbunătățit considerabil. Și uite, dacă vrei să mergi liniștit, direcția e ușoară, poți să depășești, n-ai niciun stres cu ea. Ai fază lungă automată, farurile bat bine, nu prea ai de ce să te plângi. Față de alte mașini din această clasă, se simte mult mai matură, mult mai mare, ba chiar are un iz de Range Rover mare în el. Cumva comenzile se simt la fel, cam ca la Porsche. Când iei un Porsche, fie că e Macan, fie că e 911, se simte cam la fel. Cam la fel. Într-adevăr, deși frânele sunt bune, vei simți masa mașinii care vine un pic spre tine, însă are un control al rulului și al tangajului destul de bun, la fel ca Range Roverul nou, care și ăla virează bine, e super confortabil și are un control al rulului foarte bun, reușind să fie în același timp confortabil. Da. Ce îmi place este că și atunci când mergi pe modul Eco, dacă ai nevoie de putere, cutia având atâtea trepte, sau în ciuda faptului că are atâtea trepte, că la alte mașini cu multe trepte se subturează motorul, la asta nu se subturează motorul, la fel ca la Range Roverul mare. Și uite cum virează mașina, uite cum intră și cum te ține pe trasă, cum te ține pe traiectorie, fără să fie periculos, exact ca Range Roverul mare. Nu simți ce se întâmplă cu puntea față, cu toate că ai un pic de feedback în direcție, volanul sau, mă rog, servodirecția este asistată corect pentru o astfel de mașină. Într-adevăr, doar că te simți că ai un volan mai măricel așa. Dar ea e foarte ok și amortizarea în sine este exemplară. Simți drumul, dar cu toate astea nu e deranjat, nu sclănțene dinții, nu nimic. Pe confort și cu amortizoarele adaptive, ce-i drept, că n-am condus unul fără, mașina este foarte ok. Interesant este că atunci când mergi cu faza lungă automată și dai de un semn de circulație care reflectă foarte mult lumina, exact înainte de viraj este posibil ca mașina să oprească faza lungă și probabil nu vrei asta, dar oricând poți dezactiva faza lungă automată și să mergi cu ea manuală dacă te interesează acest lucru. O să vedem și cum merg sistemele de asistență, sistemele de conducere semi-autonomă, dar e fantastic modul cum merge mașina asta și efectiv cum stă pe viraj. Uite, frânez și mașina nu se înclină. Nu se înclină și am frânat destul de tare. Și acum virez și mașina vrea să vireze. Ba mai mult, demultiplicarea nu e deloc lungă, e scurtă, ceea ce înseamnă că nu ajungi să încrucișezi mâinile dacă vrei să faci un viraj destul de strâns. Uite, exemplu perfect este asta. E o curbă de 90 de grade pe care eu iau tot timpul și nu a trebuit să duc volanul la 90 de grade ca să iau virajul ăsta. Pe când la alte mașini s-a întâmplat deseori să se întâmple chestia asta. Este surprinzătoare mașina asta, mai ales că eu n-am condus Evoque nou până acum, dar am condus Range Rover-ul mare, am condus Velar, Sportul generația trecută și asta se simte foarte apropiată de noul Range Rover al mare. Uite, și acum am trecut peste denivelări, asta cu niște jante pe 17 sau hai 18 dacă nu vrei neapărat să ai jantele alea micuțe, eu le-aș lua. Balon gros, confort, feeling mai mult în volan, eu aș prefera oricând. Și faza lungă automată se aprinde gradual, nu sau de brusc așa, fază lungă, fază scurtă, fază lungă, fază scurtă. Se aprinde așa, ușor, gradual, te învăluie, sau mă rog, învăluie peisajul din față. În oraș, mașina asta este un plezir, cum ar zice francezul, și pe un drum virajat este ca orice Range Rover nou. Uite, am accelerat ușor și totuși m-a dus peste 300 de rotații pe minut, peste 3000 de rotații pe minut în modul Eco. Uite, acum 2000. Ei, și dacă vrei să mergi liniștit, să te calmezi, îți schimbă o treaptă, te mai lasă câteva secunde în cazul în care vrei să mai accelerezi și după aia schimbă în treapta unde ai vrea să fii. Și acum, evident că putem să trecem și cutia pe sport și dacă vrem să trecem și pe manual, noi suntem între a 5-a și am ce să schimb între a 8-a. Deci cam așa ar trebui să fie ea, a 4-a. Cutia și pe manual nu este cea mai rapidă, dar uitați-vă cât de line sunt schimbările de treaptă. Nu simți, efectiv nu simți
Schimbă ca mine când fac rev matching. Ia. A 7-a, a 6-a, a 5-a, îi ia ceva să schimbe, dar asta din nou este o mașină gândită pentru confort. Dacă ținem cutia efectiv pe sport, în momentul în care accelerăm un pic mai tare, schimbă treapta și te duce peste 3000 de rotații pe minut lejer, dar nu e genul de mers preferat de această mașină, în niciun caz. Acum știu că există discuția asta cu fiabilitatea la Jaguar, la Land Rover, dar na, cine își cumpără mașina asta, își cumpără pentru că își permite și pentru că îi place. Și față de generația trecută de Evoque, ăsta este un salt atât de mare încât l-aș numi două generații. Ok, Evoque-ul pre-facelift prima generație versus Evoque-ul facelift a doua generație, dar garantez că nu există mare diferență între asta și pre-facelift. Probabil au mai umblat un pic la șasiu, la materiale, la antifonare, probabil. Nu bag mâna în foc, dar Evoque-ul chiar e o mașină prea mișto. Deci pentru cineva care vrea o mașină strict pentru confort, luați-vă una din asta mild hybrid 3 pistoane sau diesel mild hybrid și nu veți regreta. Așa, una din asta benzină 200 de cai putere o să-ți ia un 11, 12, poate 13, depinde de stilul de condus, în condițiile în care un diesel ingenium poate fi mult mai eficient. Și eu chiar sunt curios cum este plug-in hybrid-ul cu 300 de cai putere, care are 110 cai putere electrice, are și baterie de 15 kWh, care promite un consum sau o autonomie de vreo 66 de km în regim urban. Aia într-adevăr va fi mai grea, ce înseamnă că va avea suspensii ceva mai dure, dar tot cred că va fi o propunere premium și luxoasă bună pentru cineva care face mulți kilometri în oraș. De exemplu, dacă ești din București, stai în Corbeanca, stai în Otopeni, stai în Domnești, la Hâț Residence sau unde, uite cum pleacă. Și am simțit imediat atunci pe apă cum a transferat cuplul către puntea spate. Ia, uite și cât de ușor și cât de fără efort urcă, fără să subtureze motorul. E ceva blană. Acum, că am ajuns în porțiunea asta, hai să vedem. De la butonul ăsta pe care scrie LIM, de ce scrie LIM? Scrie LIM pentru că există versiuni cu limitator și fără tempomat. Și în momentul în care vrei să schimbi între limitator și tempomat, apeși din nou pe LIM. Dacă cauți tempomatul, nu-l găsești. Ei bine, e acolo. Da? Îi dai set la 60 de km pe oră, setezi distanța, hai să fie distanță mică, lane keep assist, nu lane centering, este activat și hai să vedem ce se întâmplă. Da. Dacă vede banda sau nu. A văzut-o? N-a văzut-o pentru că e acoperită de mâzgă. Dar mai activăm o dată lane keep-ul. Acum s-a activat. Și hai să vedem ce se întâmplă. Dacă vede banda. O vede, zice că o vede, Practic, neavând lane centering, vei face ping-pong între benzi, dar uite că o ține. Cumva o ține. Ea o vede și acum o să facă ping-pong între benzi, dar cu toate astea ea încearcă să te centreze, cu toate că nu are lane centering, știi? Și uite că nu zice să iei acum, zice să iei mâna de pe volan, să-i pui mâna pe volan, dar după ceva timp, după ce se centrează, dacă ea își dă singură un feedback în volan, în sensul dacă îi dă suficientă presiune în direcție, ea crede că tu ai trecut de acest prag și tu i-ai dat presiune în volan și se dezactivează funcția aia de pune mâna pe volan. Doar dacă mergi drept și sistemul ăsta de lane center, uite, la 17 km la oră s-a oprit motorul. Acum prioritizează confortul și a pornit. Dar așa, dacă tu mergi drept și mașina nu face ping-pong între benzi, o să-ți spună să pui mâna pe volan și la un moment dat se va dezactiva sistemul. Dacă i-ar pune și lane centering, ar fi super, ar fi un sistem extraordinar. Așa cum este la noul Range Rover, la noul Range Rover Sport, care urmează pe canalul Mașini cu Luci Popa. Nu știu exact când, dar urmează. Și cam atât pentru acest episod. Îmi pare rău că s-a terminat noaptea, sper că se vede bine. Ne vedem la un următor episod. Vă aștept în comentarii. Vă mulțumesc că mă urmăriți. Ușor ne îndreptăm spre 50.000 de abonați și aș fi tare recunoscător dacă vă abonați, dacă apreciați contentul pe care eu îl fac. Ne vedem data viitoare. Mulțumim Car Vertical pentru că a sponsorizat acest episod, 20% reducere în secțiunea de comentarii. Eu am fost Luci, la cameră Harry Potter, Vlad Alexandru și Bogdan Paraschiv, editor.
Eu sunt Luci Popa, vă pup, arrivederci!